Practic noi ne-am întors acum ecranele televizorilor, dar mintea noastră, un avatar a venit și cu o urmă de energie a zis: hei, iată-ne, ne-am întors, mai avem o oră din emisia de astăzi. Am clipit de 2 ori și s-a făcut ora 11. Raluca Ștefan este psihoterapeut, prietena emisiunii deja, are idee despre ce vorbim. Bună dimineața! Bună dimineața! De ce nu suntem prezenți așa? Poate pentru că nu reușim să ne relaxăm mintea? Pentru că stăm cu mintea în altă parte. Plecăm cu mintea în vacanță, dar n-aș fi o problemă să plecăm cu mintea în vacanță atât timp cât mintea se relaxează. Dacă noi plecăm cu mintea la îngrijorare, la stres, la probleme de la muncă, la probleme pe care le avem în familie, asta ne face să nu fim mindful în momentul prezent, să nu fim practic conștienți de ce ni se întâmplă, să ne trăim. În cazul de la Neața, 7 luni, am fost zi de zi, unii și duminica, da, 6 din 7, concentrați pe task-urile pe care le aveam. Mintea noastră a făcut mii de predicții în fiecare secundă, ne-am luat lecțiile de acolo și în erorile noastre de predicție am învățat lucruri, da? Trial and error. Da, am făcut un sezon spectaculos de Neața, plecăm în concediu. Duminică e ultima ediție. Super. Cum facem ca prima săptămână să nu ne... Să te deconectezi de muncă. Da, să ne întoarcem înapoi la mail-uri, la desfășurătoare, la invitații. Cum faci după vacanță sau cum faci înainte, când înainte? Că vreau să mă relaxez în vacanță dacă se poate. Ideal ar fi să te relaxezi și în fiecare zi, chiar și atunci când muncești. Adică ce nu Crezi știu... că n-am pus cazul ăsta, că na, adică nu știu și noi băsnim, dar nici așa. Știu că sună a teorie, dar chiar este un antrenament pe care poți să-l faci în măsura în care vrei să faci lucrul ăsta. Un exercițiu. Un exercițiu foarte bun de mindfulness este să te concentrezi în momentul prezent, să te ancorezi în simțurile tale, să-ți descrii ce vezi, ce auzi, ce miroși, ce oameni ai în jurul tău. Adică să vii cu mintea de pe oriunde este ea, să o aduci în momentul prezent, să te bucuri de conexiunile pe care le ai, că și în aceste 7 luni de Neața, adică poate a fost un stres, poate pe alocuri ați avut anumite probleme, dar în același timp ați trăit niște momente frumoase, nu? Da. Cât de conștient ești de momentele acelea frumoase, cât de intens le-ai trăit. Dar de ce ne e foarte greu să ne le amintim pe astea frumoase și ne rămân în cap poate eșecurile și vârfurile de nereușită? Pentru că mintea are tendința să ne securizeze. Adică poate fi cel mai bun prieten al nostru, dar poate fi și cel mai mare dușman. Stresul, anxietatea, îngrijorarea este un mecanism de apărare, dacă vrei. Și de fiecare dată atunci când ne stresăm și ne îngrijorăm, noi de fapt vrem să fim în siguranță. Și atunci mai degrabă mi-amintesc ce nu merge în viața mea, unde e posibil să greșesc sau unde am greșit deja, decât să văd ce e bun și ce merge. Și atunci ține de noi să facem antrenamentul acesta, la fel cum îți duci, nu știu, corpul la sală. Corpul la sală, așa îți duci și creierul. Să faci pătrățele pe abdomen, trebuie să faci un antrenament de, nu știu, de 4-5 ori pe săptămână. De 4-5 ori pe săptămână. Sau, habar n-am, că nu sunt expert în fitness, sunt expert în mental fitness mai degrabă. Mai dăm un exercițiu. Ok, ancorare în prezent. Aici Ancorare acum în ne concentrăm poate pe respirație. Modul în care îți începi dimineața este foarte important. Rutina de dimineață, da, principalul instinct al oamenilor este atunci când se trezesc dimineața să-și ia telefonul, să înceapă să răspundă la mail-uri, la mesaje. Corpul atunci când se trezește primește deja o doză foarte mare de cortizol ca să se poată trezi. Exact. Și pe lângă cortizolul natural, noi începem să bem cafea. Iarăși nu e recomandat să bei cafea în prima jumătate de oră, dacă se poate chiar o oră dimineața. Ci mai degrabă să te trezești lent, să-ți lași corpul să se trezească în ritmul lui, poate chiar să stai în lumina soarelui ca să se... E o chestie mai nouă asta sau a fost dintotdeauna? Respectăm ritmul ăsta circadian, suntem în Cred că a fost dintotdeauna, doar că, vezi, viața s-a schimbat foarte mult, ritmul vieții noastre. Înainte nu existau telefoane și oamenii se trezeau lent, își făceau treaba. Nu existau atât de mult stimul și atât de mult stresori externi cum există acum. Mai dăm un exercițiu. Deci dimineața, ancorare în prezent și... Ancorare în prezent. Poți să faci o meditație, poți să faci yoga, poți să faci sport, pentru că te ajută foarte mult să practici o activitate sportivă, sau exercițiul meu preferat, să practici singur o autohipnoză, un exercițiu de mindfulness, în care să îți dai niște sugestii minții, pentru că mintea nu face distinția între realitate și imaginare. Și atunci noi, discursul nostru interior de multe ori poate fi negativ, de multe ori poate să ne paraziteze, să ne paralizeze, să aducă frică în viața noastră. Mamă, iar mă duc, iar mă întâlnesc cu ăla, iar nu-i convine, Stăm mult pe lamentare. Iar stau mult în trafic, iar mă enervez, exact. sigur o să...
Și aici E ca un bacul cu twist. iepurașul, nu? Care se duce după un ciocan la urs, nu? Și când ajunge la urs, e atât de... Mintea lui pune stăpânire pe iepuraș și îi spune nu mai întrebe ciocanul tău. Bine, îi spune într-un alt fel în care eu nu pot trece. Cred că știu bancul, da. Să schimbi discursul interior, practic, ca și cum ai învăța o limbă nouă. Adică totul ține de practică și când vine vorba de a-ți antrena mintea, contează mult motivația ta să vrei să faci lucrul ăsta și să o faci constant, să o faci zilnic și apoi să fii atent și la, nu știu, uite, în fitness e alimentația la care poți să fii atent. În antrenamentul mental să fii atent la stimulii care vin din exterior și stimulii tăi interni, pentru că e foarte ușor să spui relaxează-te, du-te și fă o plimbare și te relaxează. Și sunt oameni care vin și îmi spun, păi am fost la plimbare, dar în mintea mea tot era potop, tot era furtună, adică să-ți calmezi tu singur gândurile, spunându-ți povestea într-un alt mod. Asta se face prin repetiție. Raluca Ștefan, psihoterapeut, mulțumim tare mult pentru sugestii. Bubu, mulțumim, te-ai trezit ai meditat, gata? Am meditat, da, și acum m-a umplut de informații. Trebuie să mai meditez, că m-a debusolat. Bine, îți mulțumim și ție, să ai o vacanță nemaipomenită. Diana, deci ce făceam noi urmărind o picătură de apă pe geamul autobuzului care ne ducea spre școală era mindfulness, da? Da, Ai așa prins-o era. pe asta.